Care vrea să aspirați în casă, avem un aspirator șmecher aici. Vă aspiră și pețe de pe jos, parchetul care să aveți. Auzi-o pe Cristi. Cristi șmecher. Vedeți? Auzi cum ia chetroaie. Auzi. Aspiră până la 50 de kg. Ia sacul de ciment și o ridică sus. Hai, vă pup. Vă pup pe portofel. Să văd cine m-a jurit, vor jări mândruțele